Hei, bună dragilor, bună suflete frumoase! Etalarea de astăzi, așa cum ați văzut și în titlu, este despre viețile anterioare. Pentru cei care cred în viețile anterioare, este o etalare bonus, o etalare pe care eu mi-aș dori din tot sufletul să o tratați ca pe o formă de divertisment. Adică să nu luați lucrurile chiar atât de în serios, da? Facem așa o încercare. Dacă tu ai simțit o conexiune specială, de exemplu, cu persoana dragă ție, dacă ai simțit o conexiune aparte și te-ai întrebat vreodată, oare, dacă ați mai trăit în alte vieți, dacă de unde cunoști această persoană, de ce simți că, nu știu, aparțineți unul celuilalt sau că conexiunea dintre tine și persoana iubită este oarecum specială, deosebită, ceva acolo, nu știu, îți dă ție așa cu un mare semn de întrebare. Haideți să vedem împreună cine ați fost voi doi, da? Sau ce ați fost voi doi, cine ați fost, cum ați fost, ce tip de relație a fost între tine și celălalt într-o viață anterioară. Ați fost iubiți, ați fost, nu știu, dușmani, ați fost, că e posibil și asta, sau dacă, da, nu știu, ai simțit că ai avut o karmă destul de grea cu o anumită persoană, vedem ce iese. Bun, o să vă rog din nou să tratați această etalare ca pe o formă de divertisment, să țineți cont și de faptul că nu sunt etalări personale sau personalizate și că ne jucăm un pic așa cu energiile astăzi, bine? Hai să vedem. Și aveți de ales între numărul 1 și numărul 2. Și hai să începem. Am un pic așa emoții, nu știu de ce, dar un pic am emoții. Bun, drăguților, numărul 1. Unde să pun eu cărțile astea, că nu vreau să fie în cadru. Le ascundem aici cumva. Ok. Cei care ați ales Golden Tarot. O să folosim și tarotul, o să folosim și acest oracol pe care l-am de ceva vreme și destul de rar îl folosesc. L-am folosit așa la început, ne-am jucat un pic cu el, după care l-am cam abandonat. Pentru că nu prea găsesc cum să-l introduc în etalări. Dar, astăzi vreau să-l folosim și vreau să, nu știu, tot asta am avut în cap așa de câteva ore. Scuzați-mă, încă mai tușesc. Bun, tu și persoana dragă, gândește-te la persoana aceea specială cu care tu ai simțit o conexiune aparte. Poate fi cel cu care sau cea cu care tu ești acum în prezent sau cineva din trecutul tău, nu contează, tu știi. Persoana aceea specială, ce tip de relație ați avut voi doi și dacă v-ați mai întâlnit și într-o altă viață. Și avem aici pasiune. Ați împărțit ceva. Pasiune se referă la o relație amoroasă, o relație bazată foarte mult pe atracție între tine și acea persoană. Cartea pasiunii. Ok, asta a fost cartea care a picat aici între voi doi. Și facem în felul următor. Tu și persoana cealaltă. La tine și la celălalt. Scoatem așa câteva cărți. Și persoana cealaltă. Ce tip de energie ați avut fiecare. Din câte văd aici, persoana cealaltă, persoana la care tu te gândești, nu prea a putut să avanseze în viață sau a rămas la același nivel pentru o perioadă îndelungată. La tine, tu mi-apari în energia împărătesei și în energia reginei de monede, respectiv soție sau mamă, dar cu multe lacrimi vărsate, cu multe probleme aici. Între voi doi s-a instalat așa pasiunea. Celălalt, într-o viață anterioară, se pare că a fost un cavaler. Un cavaler și un rege de bâte, de bastoane. Asta înseamnă că a fost cât se poate de atractiv, de activ, da, o persoană activă, o persoană care cumva a jucat un rol important. Aici mi-apare ca și cavaler. Asta înseamnă că probabil a avut ceva de a face cu cavaleria sau poate că a fost în război sau în armată sau ceva de genul ăsta. La tu mi-apare tare înlăcrimată, foarte înlăcrimată. Ok. Sau înlăcrimat, dacă tu ești bărbat. Dar cred că dacă tu ești bărbat, mi-apar pe partea asta din câte observ. Dacă tu ești bărbat, atunci tu ai avut acest rol. Iar femeia importantă din viața ta, văd că a fost soția ta cândva. Ați fost probabil într-o relație
Hai să mai întreb în cărțile înainte de a vorbi prea mult. Venea să spun că ați fost așa, ca într-o relație de soț și soție, dar nu neapărat, pentru că tu mi-apari ca și cavaler de monede, mi-apari, poate că, nu știu dacă ați fost împreună sau nu, dar relație între voi doi intimă văd că a existat. Pasiunea a existat între voi doi. Ok. Energia feminină, femeia din această relație, respectiv tu. Și avem așa, călătorie. Călătorie, avem vaporul și relație karmică. Tu ai fost într-o relație karmică, lacrimi multe vărsate, despărțire, separare, văd aici. El, ce a făcut el? Ți-a avut un copil împreună, mai apare pe aici. Și el a învățat o lecție din toată, sau are de învățat o lecție. Timpul a jucat un rol foarte important, un copil. Ce-i cu copilul ăsta? Hai că vedem ce mai putem descoperi. Care-i treaba cu copilul aici? O binecuvântare, ați făcut un copil împreună. Cartea familiei, cartea casei. Aici apare așteptare și mai apare ceva persoană, deci probabil că au mai fost ceva persoane implicate pe acolo. E ca și cum el tot timpul s-a lăsat așteptat. Vezi tu cum mi-apare ca și rege de bâte, dar apare și ca un cavaler de monede aici. Asta înseamnă că se mișca foarte greu sau pleca pentru o perioadă îndelungată. Tu mi-apare acasă, înlăcrimată și un copil. Interesant. În așteptare. El știa că tu l-aștepți. La tine, ce mai pare aici? La tine muncă grea, muncă de jos. Și un destin cât se poate de dureros, așa, pentru că am aici sicriu, înseamnă că ai avut parte de o pierdere. Probabil că l-ai pierdut pe el la un moment dat. O soartă cât se poate de grea între voi doi, călătorie, drum, distanță. Distanță. L-ai așteptat foarte mult timp să se întoarcă, să vină, dar văduvă mai văd pe aici. Văduvă, da, persoană singură. Da, se pare că el a decedat înaintea ta, a fost primul care a trecut dincolo. Se pare că tu nu ai fost prea bine. Ai fost mai mult într-o așteptare, o așteptare continuă, o relație karmică, grea, obositoare între voi doi. Ok. Hai să vedem, mai scoatem câte o carte. La el. Ce apare la el? Ups, picat pe jos. Da. La el apare ca și cum tot timpul a fost plecat. Venea rar, din când în când, sau a petrecut foarte puțin timp alături de tine. Iar tu l-ai iertat, ai iertat cumva toată această treabă. Nu știu de ce am impresia aici că el a plecat la un moment dat și nu s-a mai întors niciodată, sau dacă s-a întors cum nu a trebuit să se întoarcă. Da, o relație cât se poate de grea între tine și el. Nu văd căsătorie neapărat, nu văd o relație de căsătorie între voi doi. Cărțile mi-arată că tu l-ai pierdut și l-ai așteptat pentru mult, mult timp. Ca la un moment dat să-l ierți, dar l-ai iertat abia după ce ai aflat că el nu mai există, că nu mai este. La tine. La tine mi-apare aici că s-au făcut multe greșeli și că tot timpul ai fost atentă în preajma ta pentru că ai avut foarte mulți dușmani, ai avut persoane care te-au invidiat, iar aici văd că el regretă sau a regretat anumite lucruri și de aceea probabil că v-ați întâlnit și în ziua de astăzi și în această viață, pentru că el a regretat niște lucruri aici, lucruri pe care le-a făcut sau nu le-a făcut în legătură cu tine. Faptul că a plecat, probabil faptul că te-a lăsat în urmă, faptul că nu s-a mai întors niciodată, ți-a făcut o promisiune, probabil și niciodată nu s-a mai întors. La el, ce apare aici la el? La el apar niște mesaje care n-au ajuns la timp la tine, adică a încercat cumva să te contacteze, a încercat cumva să-ți scrie, să-ți vorbească, dar niciodată nu au ajuns acele mesaje la tine.
Relația dintre voi doi. Cum a fost? Ce ați fost voi? Hai să mai punem așa ceva cărți. Între tine și el. Ce s-a mai întâmplat pe aici între tine și el? O, Doamne, aici au fost certuri, scandaluri, certuri grave, mari. 5 de spade, 7 de spade. A fugit ca un laș sau a dispărut la un moment dat. Mai văd aici un dezertor, cineva care pleacă de pe front, știi? Mai văd o persoană care pierde o luptă și se teme. A încercat la un moment dat să fugă, a încercat să plece de undeva. Război, clar, război. Deci a fost categorii pe timpul războiului, cumva, sau în preajma unei bătălii. În preajma unei bătălii. Totuși nu văd război, adică nu, cumva văd așa mai mult o bătălie, știi? Da, și justiția, căutat de justiție, căutat să răspundă în fața legii. Lucrurile astea au stat cumva între voi doi. Da, au stat între voi doi pentru că el îmi apare aici ca și cum a încercat să fugă. A încercat să fugă, a încercat să scape, a încercat să vină către tine, a încercat să-ți trimite ceva mesaje, mesajele alea n-au ajuns niciodată și tu ai rămas probabil într-o continuă așteptare. Nu știu dacă e ceva mai decât războiul, foarte mult stres am văzut la tine și îndrăgostiți, iubire între voi doi, dar o iubire așa, cum să spun, n-ați fost împreună. Nu ați locuit împreună, nu? E ca și cum tu ai rămas cu un copil, ai rămas probabil, da, cu acest copilaș sau el a rămas cu gândul dacă acest copilaș există sau nu, că e un timp aici. E ceva legat de un timp, el n-a vrut niciodată să plece de lângă tine. Au rămas lucrurile neterminate între voi doi. Probabil că de aceea v-ați regăsit, v-ați reîntâlnit în viața asta pentru a rezolva aceste probleme. Că au rămas aici niște karme. Bun, cam asta e treaba. Asta e treaba. La numărul 1. Deci dacă te-ai gândit de ce și de unde această conexiune specială între tine și persoana aceea specială, de ce această conexiune? Uite de aceea, pentru că voi doi ați mai fost împreună cândva. Aveți aici o conexiune puternică și lucrurile au rămas acolo neterminate și ați venit aici pentru a le termina. Bun, dragilor, cam atât am avut la numărul 1, le las așa, le strâng după. Îl pun un pic pe pauză și revin imediat cu cea de-a doua variantă. Suntem la minutul 12:55. Bun, drăguților, am revenit cu cea de-a doua variantă. Dacă ai urmărit și prima variantă, o să te rog să te gândești la altă persoană, să nu fie aceeași energie, să nu iasă aceeași chestie. În cazul în care ai ales să privești și cea de-a doua variantă, nu este nicio problemă, doar că o să te rog să te gândești la altcineva. Bun, cea de-a doua variantă, cei care ați ales piramida, haideți să vedem împreună. Cine ați fost voi doi într-o viață anterioară? Ce curioasă sunt! Cine ați fost voi doi? Care a fost treaba cu voi doi? O să vă rog să tratați această etalare ca pe o formă de divertisment. Ok, tu și el sau tu și ea. Și avem aici judecata. Judecata. Și 3 de monede. Ați lucrat împreună, ați făcut ceva împreună cu judecata și 3 de monede. Este aici o conexiune specială. V-ați ajutat unul pe celălalt. Mai avem aici un 2 de cupe. Nu, 6 de cupe, scuzați-mă, cărțile astea nu le știu așa bine. O să le mai încurc un pic, nu-i problemă, cred. 6 de cupe, energie de suflete pereche, energie frumoasă. Ați copilărit împreună. Într-o altă viață ați copilărit împreună. Probabil că el, văd energia lui aici, a bărbatului, a băiatului, era foarte îndrăgostit de tine. Ți-a oferit niște promisiuni, îți oferă niște crini. Crini înseamnă longevitate. E un fel de jurământ că te va iubi pentru totdeauna sau că va fi acolo pentru tine tot timpul sau, știi, pentru mult, mult timp. Conexiunea dintre voi doi și mai am aici temperanța, liniște, pace. Vă completați unul pe celălalt. Vă completați foarte bine unul pe celălalt.
Ok, asta e conexiunea dintre voi doi și acum să vedem așa individual. Cine ai fost tu? Încep cu tine, da? Cine ai fost tu? Ups. Și am așa, tu ai fost un rege, ai fost bărbat. Sau nu, nu știu. Un rege de bastoane și avem aici o mare preoteasă, opa, atrasă, poate că de atunci, din trecut, sau atras de energiile astea, ai fost, sau poate ai trăit două vieți. Poate că v-ați întâlnit de două ori, pentru că aici am o energie feminină, aici am o energie masculină, bărbat, o femeie. Sau poate că în viața de zi cu zi, da, erai acest bărbat, regele de bastoane, iar în ascuns, așa cumva, era un fel de cleric, de preot, de preoteasă, da, făceai niște lucruri aici destul de ascunse, secrete multe. Poate că ai fost bărbat într-o altă viață. Dacă simți cumva sau ai simțit vreodată că ți-ai dorit să fii bărbat sau să te-ai întrebat vreodată de oare de ce nu sunt și tu ești femeie, da? Atunci e posibil, da, ca într-o altă viață tu să fi fost în energie masculină, ai fost bărbat. Ok. Dar foarte atras sau atrasă de chestiile astea mistice, de vrăjitorie, de biserică. Aici văd o persoană care citea ceva, ce interesant, citește ceva, deține ceva informații, dețineai ceva informații, poate. E o măicuță aici. În cărțile astea este chiar o măicuță. Bun, hai să vedem persoana specială din viața ta, ce a fost, cu ce s-a ocupat, și avem aici exact pe cineva la fel ca și tine, doar că da, o persoană ascunsă, la fel, poartă aceeași îmbrăcăminte ca și tine, îmbrăcămintea asta ca o manta, așa, ca o pelerină, și luna, întâlnire noaptea târziu între voi doi, între tine și această persoană foarte ascunsă și foarte secretoasă. Ok. Erați ca doi lupi. Parcă făceați parte din aceeași familie sufletească. Dar făceați niște lucruri aici împreună, din câte observ eu. Persoana mai tânără decât tine, persoana asta era mai tânără decât tine. Da, și făceați niște lucruri aici împreună, din câte observ. Noaptea târziu, întâlniri nocturne. Ok. Mai scot o carte la tine. Și la tine avem 4 de bastoane. Fericire. Erai tare fericit atunci. Și 3 de cupe. Aici sunt mai multe persoane. Sunt niște ritualuri. Sunt niște așa, parcă o adunare, nu știu cum, de oameni. Printre care erai și tu și această persoană specială. Un grup de oameni, niște ritualuri, văd. Da. Ia să vedem. Aici, ce mai avem? Energie feminină. Da, tu erai bărbat într-o altă viață, tu, ascultătorul, ai fost bărbat. Iar persoana cu care tu ai de-a face acum a fost o regină de cupe. A fost o femeie specială, o persoană specială, foarte sensibilă, iubitoare. Mai vreau o carte la tine. Tu mi-apar ca și rege de bastoane. Acum, dacă tu ești bărbat acum, da, și tu regele de cupe, ia uite, ai fost bărbat. Tu ai fost bărbat, ai fost preot, cleric, ceva, nu știu pe aici. Ceva ritualuri văd. Iar voi doi ați fost două suflete pereche, v-ați conectat foarte frumos, foarte bine. Dar făceați parte dintr-un grup, un grup de oameni unde se făceau niște ritualuri. Se lucra foarte mult noaptea, nu știu, întâlniri nocturne, secrete, iubire între voi doi, iubire ascunsă. Regele și regina de cupe, numai că tu mi ești bărbat, ca și energie masculină. Bun. Hai să vedem ce ne spune și acest oracol, voi doi. Cine ați fost voi doi într-o altă viață? Și încep cu tine. Și avem așa. Da, uite, mi-arată aici că locuiați într-o comunitate, așa cumva.
locuiați la grămadă cu ceilalți, adică nu era ceva important să zici că făceai parte dintr-o mulțime. Și erai un cavaler. Ai fost un cavaler. Bun. Persoana de care tu mă întrebi, persoana aceasta specială din viața ta, ce a fost? Greco-romană mi arată aici. De naționalitate. Da, mi-arată călugăr sau călugăriță. Voi doi ați avut ceva conexiune din asta religioasă, credincioși amândoi, dar ceva, nu știu care-i treaba aici, pentru că făceați ceva ritualuri, ceva nascuns, așa cumva, noaptea, târziu, lucrați împreună, o conexiune foarte specială între voi doi, dar și ascunsă pentru acele vremuri. Bun. La tine, ce mai mi-apare? Referitor la tine, orfan, ai fost orfan sau orfană. De aceea mi-apare energia asta, vezi tu, de copii. V-ați cunoscut de când erați copii. Poate că ați crescut împreună într-un orfelinat, ați crescut împreună cumva. Dar aici este posibil să fii chiar tu cel care, da, tu care promiteai acestei fete. Ei promis aici nu știu ce. Ok, hai să vedem. Persoana cealaltă. Persoana cealaltă a fost soția ta. Persoana cealaltă a fost soția ta pentru că tu ai fost în energia bărbatului și aici mi-apare soție, vezi? Tu ai fost soțul ei. Da, voi ați fost împreună. Ok. Și ce mai avem aici? Un copac, un pom, pădure, foarte importantă pentru voi. Nu știu, v-ați jurat ceva, poate că o pădure e foarte importantă pentru voi. Ok, hai să mai vedem și cu cărțile astea ce mai ne arată. Interesant, nu? La numărul 2, foarte interesantă relația. Interesant ce mi iese aici, conexiunea dintre voi doi, ați fost căsătoriți, cealaltă persoană a iubit arta sau a cântat la ceva instrument. Poate cânta în corul bisericii sau poate că, dacă mi-apare aici ca și cum a fost călugăr sau călugăriță, dar apoi v-ați căsătorit, apoi s-a retras, ca și cum n-a mai stat acolo, s-a retras cumva pentru tine. Sau a fost o persoană foarte credincioasă, că mai poate fi și asta, nu? O persoană foarte credincioasă. Tu ai fost aici un cavaler, energie masculină, orfană, ai trăit într-o comunitate destul de săracă. Da, interesant. Ok, la tine, ce mai apare la tine? Ia să vedem ce mi apare. Îndrăgosteală de această femeie și așteptări. Ia uite, cartea mariajului între voi doi. Ați fost căsătoriți, voi ați fost împreună și într-o altă viață. Și ați avut și copii împreună. Nu doar că ați fost împreună, ați avut și copii. Uite, mariaj și copil îmi iese aici între voi doi. Clar ați fost împreună într-o altă viață. Bun. Iar aici, foarte multă muncă, munca de jos. Și după care urmează o bucurie. Deci cumva s-a urmat o bucurie. Da, ce să zic, ați avut o relație normală, cât se poate de normală, doar că, da, așa, cumva începuturile parcă au fost grele și la unul și la celălalt. La tine, parcă, da, începuturile au fost foarte grele, după care, în momentul în care v-ați întâlnit, lucrurile au mers mult mai bine. Adică prima parte a vieții îmi pare foarte dificilă și pentru unul și pentru celălalt, parcă persoana dragă ție a trăit într-o mănăstire sau a crescut, știi, cumva ceva de genul ăsta, pe când tu, orfan, viață grea, până undeva la tinerețe, așa, adolescență, tinerețe, după care v-ați întâlnit unul cu celălalt. Hai să văd și de aici, carte 2, pentru tine, la tine, ce mi apare? Și mi apare așa, persoană independentă, dar foarte multe obstacole și blocaje. Și mi-apare aici că nu te conformai, nu reușeai să te conformezi cumva situației.
și foarte multe blocaje. Iar la persoana de care tu mă întrebi, mi-apare aici, da, uite, multe păreri de rău. Foarte multe păreri de rău. Și legătură intimă între voi doi, o legătură frumoasă. Intuiție foarte bună. Dacă intuiția ta, adică în momentul în care ai întâlnit această persoană, ai simțit așa cumva o legătură specială. Păi de aceea ai simțit o legătură specială, pentru că este într-o altă viață a fost soția sau soțul tău, depinde cine mă ascultă. Bun, drăguților, cam atât. Mă opresc aici. Interesante amândouă, și numărul 1 și numărul 2. Vă recomand să vă uitați și la 1 și la 2. Cel puțin mie, eu așa am simțit o poveste foarte interesantă și la prima variantă și la cea de-a doua. Acum, nu știu, lăsați-mi în comentarii acolo ce părere aveți voi despre toate astea și puteți să-mi povestiți ce ați simțit în momentul în care ați întâlnit persoana aceea specială din viața voastră. Care a fost sentimentul pe care l-ați avut? De atracție, de teamă, de, nu știu, de recunoaștere? Bun, scumpilor, v-am pupăcit, aveți mare, mare grijă de voi și toate cele bune. Nu uitați să apreciați acest video dacă v-a plăcut. Dacă nu, tot puteți să-l apreciați, că nu e o problemă. Nu vă costă absolut nimic. V-am pupat, numai bine, ceau, ceau, ceau!